Astăzi vom face un antrenament cu Liviu, unde el vrea este prima zi a lui, unde vrea să se apuce de sală, vrea să pună puțină masă musculară, are 65 de kg, 65 kg și ar vrea să ajungă la 80, cred că 85. O să începem un antrenament de încălzire, o să facem un antrenament de piept, unde o să vedeți în decursul antrenamentului de astăzi cum evoluează și cum va fi antrenamentul de astăzi. Orice antrenament o să trebuiască să-l încep cu încălzire. La mine toți care vor veni, toți care vin, toți care au fost pe la mine, i-am terorizat cu încălzirea. Deci să nu lipsească încălzirea, pentru că poți să te accidentezi foarte ușor. Trebuie să te înveți de la început, să te obișnuiești cu încălzirea, pentru că eu sunt de concepție că dacă pleci începi să înveți să faci antrenamentele fără încălzire, așa te duci. Te obișnuiești, te duci ca nebuni. Sunt o grămadă care i-am văzut că fac așa și nu vreau să fii și tu ca ei. Începem cu rotiri de brațe. Asta o să fie o încălzire ca la școală. Deci normală ca la școală, care o știe face oricine, fiindcă toți avem măcar câteva clase, da? După care, dacă faci astăzi brațe, eu îți spun cum mă încălzesc eu, dacă fac brațe, spate, orice fac, obișnuiesc să mă încălzesc foarte mult umerii, pentru că cu mâinile lucrezi foarte mult și atunci ai nevoie ca umerii tăi să fie cât mai încălziți. Da? Asta să fie băgare de seamă. Încălzim brațele, gâtul, pentru că orice sucire a gâtului neobișnuită, iar te poate accidenta. O să te prinde un cârcel la gât și nu cred că o să îl vrei. Nu îl vreau. Bun, pentru început o să-ți fixezi poziția, neapărat să fie corect. Acum la început nu o să ai nevoie, dar pe viitor o să ai nevoie. Mereu ochii să-ți fie ațintiți exact sub bară, sub bară. Să spun de ce. Când o să ai greutate și o să o iei de aici, dacă tu ești prea încoa, când o iei și o pui să faci repetările, o să te lovești de astea. Dacă ești prea încolo, când o să o dai cu greutate, să o pui la loc, o să-ți fuți umerii. O să ai... Deci ochii să fie sub bară, un pic mai încolo, așa, o iei, o duci deasupra pieptului și repetarea să fie controlată. O lași încet în jos, până să atingi aproape pieptul, așa, și o ridici în sus. Asta să fie mișcarea. Dă-i drumul. Priza să fie la nivelul umerilor, da? Puțin mai depărtat decât nivelul umerilor chiar. Asta o faci de în prima. Și asta să fie mișcarea. Bun, acum la încălzire, mi se pare nu o să fie greu. O să faci undeva la 15-20 de repetări ca să te încălzești, faci o dată de 2 ori cu asta și după aia vedem cum punem greutate pe ea. În timpul să-ți arăt și cum trebuie ajutat și care e tehnica asta de a ajuta. Bravo. Respirația, tot timpul să-ți o controlezi, să nu treci peste ea, să te înveți cu respirația, pentru că dacă la început pleci cu ea greșit, atunci așa o să continui. Încă ceva, să nu ți îndoi coloana, adică să faci un fel de pod după bancă, pentru că îți poți accidenta spatele. Nu e cazul tău acum, dar hai să vezi că sunt mulți care... Cu greutăți. Exact. Cum ți se pare greutatea? Încă ok, bun. Faci 10-12 repetări. Ai pierdut numărul doar, așa? Da. Ok, mai fă vreo 4. Pentru început, am început cu 10 kg, 10-10, 20, cu bară 40. Sunt curios într-o lună de zile unde o să ajungi. Nu o să se antreneze cu mine, o să se antreneze singur. Astăzi e prima zi în care am venit doar să-i arăt strictul necesar ce are de făcut. Pe parcursul ne mai vedem. Deci vreau să o lași controlată în jos, să nu o duci ca și cum doar să te scapi de ea. Ca și cum ai fugi de contracția mușchiului. Ok. Încearcă să-ți echilibrezi mâinile. O să te oprești când zic eu acum, nu o să te oprești când zici tu. Ok, dă-i, hai, cu amândouă la fel, nu te mișca. Stai, nu, am zis, te oprești când zic eu. Ok, așa ca să știi mai una. Tare, tare, tu împingi, stai drept, hai împinge, nu lăsa. Okay. Deci tot timpul, când e cineva și te ajută, tu să nu-ți faci hopul ăla
de a te opri, că știi că cineva te ajută. Tu mereu continui să împingi, chiar dacă mușchiul îți explodează. Pentru că tot atunci pompezi maxim de sânge în mușchi, în fibre și îl ajuți. Mamă, dar ce grele sunt alea. Sunt grele, acum vezi că sunt grele. Deci, cum am zis la început, mușchiul e praf. E normal să fie praf, că nu ai făcut nimic ca să nu fie praf. Da. Dar o să-l întărești și nu o să mai fie așa. Deci e cel mai urât sentiment când împingi și dintr-o dată ți se taie puterea. Exact. E aiurea. Nu-ți lăsa mâinile ca și cum zbori, ți le lași ambele în același timp, controlat, corpul puțin aplicat în față. Da? Nu, e ok. Cât să fie puțin aplicat, să nu fii prăjână. Da? Da. E greu? E ok. Simt că lucrează ceva. Da. Bun, pentru început eu zic că e ok, sunt cazuri și mai rele. Deci nu uita, corpul puțin aplicat în față, și noi astăzi le dăm un pic mai în jos și brațele, nu-ți veni cu ele aici, pentru că atunci îți fur din coate, da? Încearcă să fii cu ele puțin îndoite, dar aici jos. Uite-te la tine, uite și în oglindă să te vezi cum arăți, să te corectezi, că de-aia avem o oglindă în față. Încearcă, bagă-ți pieptul în față, așa, bravo, ăla-i. Așa, așa stai, nu te mai miști așa. Pentru că stăteai ca un cocoș. Pieptul ți-l ții acolo mereu în față, respiri. Bravo. Bravo. Încearcă să-ți duci mâinile aici așa, în partea asta. Nu, tu rămâi acolo. Mâinile ți le duci aici, nu ți le vii cu ele pe aici. Îți vii cu mâinile aici așa. De aici. Așa. Bravo. Bun, poți să oprești. E foarte greu până ajungi să-ți intri în mână, să înveți mișcarea și așa mai departe, dar de-aia o să-ți fie foarte greu că nu o să ai pe cineva lângă tine care să se ocupe de tine. De ce? Pentru că oricine are nevoie de un antrenor, să zic așa, și eu am nevoie de un antrenor pentru a mă ajuta în a pune mai mult, în a forța mai mult, în a îți ridică multe chestii, un antrenor. Tu ai nevoie de un antrenor ca să te învețe startul ăsta, dacă nu are cine să ți-l învețe, cine să-ți spună cum să-l faci, cum să pleci. Dacă pleci greșit, așa o duci. E foarte greu în timp, după 2 ani de zile, să schimbi stilul. Da, și când vine unul și spune, bă, vezi că nu faci bine, zici, ești prost, eu fac de 2 ani. Da, bă, boule, uite, eu fac de o lună, dar uite cum se face corect, știi? Așa zic, de o lună corect. Da, e foarte important, startul, să îl faci cum trebuie. De-aia poți să mă întrebi, bă, uite cum fac aici, sau poți să-ți faci un video, bă, uite, am făcut bine. Că așa văd mai bine decât să spui, bă, am făcut ăla, păi l-ai făcut, dar nu știu cum l-ai făcut, știi? Da. Dacă se pare că ceva nu faci ok, fă-ți un video. Faci un video și mi-l trimiți și atunci știu unde să corectezi. Nu, să așteaptă să fac eu. Deci zic cum ăla de aici și ți-o vii puțin în interior, nu prea mult, puțin, aici așa, zic în interior. Ia, cu ambele o să faci. Deci ăsta ți-l arăt la cablu. Deci ca să țin pieptul, o să-ți ții și mâna aici să vezi cât de mult îți intră pieptul, cum îți lucrează. Vezi? Vezi că și la tine simți. Vorba. Ia. Așa am făcut eu? Ceva de genul, da, am făcut cu mâna așa în sus și în jos, da? Unde ai văzut la mine că dau pumni? Nu dai. Deci de-aia zic, când fac eu prima dată trebuie să te uiți, nu doar să vezi, faci ceva, să vezi ce fac acolo. Da, dar nu mai veni cu mâna de aici, o duci aici. Vino cu mâna, cum pleci de aici, așa te întâlnești cu ea sus. În poziția aia pleci, în aia te oprești. Așa, puțin în interior. Nu trebuie să mă încărci mâna, mâna o ții la fel, stai acolo. Mâna o ții la fel, așa, cum pleci cu ea așa nu mai miști, da? Și vii cu ea puțin în interior, dar nu încărci mâna, nu poți să vii cu ea sus fără să încărci mâna. Așa? Da, dar nu așa. Cum stai aici. E greu. Și n-ai nicio chilă acolo. Tot e ceva, frate, țeava asta. Deci, ok, țineți mâna în șold,
Și încearcă să ții echilibru. Aici vii cu ea. Deci nu miști corpul, nu mergi cu umărul după. Hai. Nu mai merge. Când furi, nu mai merge. Când nu furi, nu mai merge. Ai înțeles? Lasă bicepsul. Deci vii cu ea de aici până aici sus. Hai. E greu. Ceva de genul, nu? Ceva de genul, da. Dar în interior un pic. Dacă nu duci mâna în interior, o să intre mai mult umărul. Ai înțeles? Deci 2 puțin în interior, ca să-ți lucre pieptul. În interior. E greu. Bun. O să lăsăm pe ăsta. Du-te, ia-ți 2 gantele de 4 kg, uite aici. Ia-ți. Bun, o să fac eu încă o dată, să te uiți la mine. Lasă-le jos să nu te obosești, că te obosești ca repede. Bun, deci mișcarea. Aici sunt gantele, da? Puțin în interior. Prin rotație o facem aici, nu e ca și la cablu. Hai. Cum a fost asta? Cum ai făcut asta? Deci, mâinile ți le ții aici așa, cu asta pleci aici așa fix, da? Da. Și aici te înveți să-ți faci rotația, să te întâlnești pe ea, nu mai fă așa cu pumnul, uite unde sunt eu. Drept mâna. Drept, tu nu ai voie să miști coatele. Lasă-le jos, A, ce faci? lasă-le jos. Ai jos? Fă-te rog cu mâna goală. Așa fac. Vii cu mâna, tu nu miști, tu vrei să te leg cu bandaj aici? Nu, fac. Mâna dreaptă, dreaptă, dreaptă. Cu mâna, cum pleci de aici, puțin, Puțin așa. puțin, nu dreaptă ca Da, stâncile. Așa. Puțin așa. Și vii aici. Nu mai e două așa, că nu faci biceps. Ești bolnav? Doar așa fac. Păi nu Așa simplu, uite, cum nu mă înțelegi? E simplu, nu încărni mâna deloc. Când ajungi sus, ai tendința să ți-o faci așa. Da. Nu. Deci vii cu ea, cum pleci de jos, așa ajungi sus. Așa. Hai. Nu mai încărni mâna. Tu, așa. Și cu asta. Dar vii aici, să o îndori. Aici așa ajungi sus. Să ajung pe ea dreaptă, nu? Hai facem ca la grădiniță. Aici. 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 Nu mai fă așa. Da, fac. Hai să te văd singur. Rar. Când asta ți ajunge lângă tine, pleci cu asta altă. Când asta ți ajunge lângă tine, jos, aici, în poziția de start, atunci pleci cu asta. Că nu pășești. Mâna aici. Hai. Mai sus, mai așa. Da. Hai, așa. Și puțin în interior, mai în interior. Aici, așa, hai. Hai, bă, mâna când îți ajunge mâna aici, nu mai pleca fără. Când îți ajunge aia jos, atunci îi dai drumul la cealaltă. Deci, asta și am început. Una, Așa, două, opa. așa. Uitați-vă și voi cât de simplu pare când te uiți la cineva face. Bă, ce simplu e, dar când te apuci să faci, nu e mai simplu. Uite, caz. Nu Rar nu mai vorbi, că te controlez eu. A, tot îmi vine să fac așa. Dar nu știu de ce. De la distanță faci. Aici. Așa. Și puțin în interior, mâna pe lângă tine. Să simți bicepsul că îți atinge pieptul aici. Vino cu ea aici. Așa. Bravo. Respiră. Puțin mai în interior asta. Așa. Mai zis să atingă bicepsul, trebuie să-l ajut să atingă. Îndoaie mâna. Răsucește palma, da, gambele. Bun, oprește, ia o pauză. Deci așa,
Numai să-ți dai seama cât de ușor pare când te uiți la cineva. Păi eu n-am mușchi, am niciodată. Nu-ți trebuie mușchi, nu-ți trebuie mușchi. Nu ia pe ea care zici tu să... Știi cum zic? Nu-ți trebuie mușchi. E vorba că îl vezi pe cineva, bă, uite, exercițiul ăsta mie îl place, îl salvez. Și când mergi să te pui să-l faci, habar n-ai să-l faci și te lași de el. Ei, de-aia, uite, încă un motiv în plus în care ai nevoie de un antrenor care să te învețe cum să faci exercițiul ăla, să te învețe cum să faci aia, să te învețe cum să te ajute. Da, Știi? Nu pot să suport antrenamentul de astăzi. foarte greu. Foarte greu. De ce? Foarte greu, nu știu, foarte obosit și dezamăgit. Mă credeam mult mai în stare. Bun, ai încredere în tine? Am încredere în mine, dar m-au dezamăgit greutățile astea. Nu contează asta, fiecare am trecut până asta la început. O să dureze 2-3 săptămâni, între care mușchiul tău o să prindă culoare, o să prindă formă și o să fie ceva mulțumitor ție. O să fii foarte mulțumit. Deci, îți doresc multă baftă pe viitor și sunt lângă tine cât de mult pot. Salut urmăritorilor tăi.